Telefoanele mobile sunt nelipsite din viața noastră, însă acestea ne pot afecta serios sănătatea, mai ales dacă obișnuim să le folosim și atunci când mergem la toaletă. În prezent, telefonul este obiectul care ne însoțește pretutindeni chiar și atunci când mergem la toaletă. Cu toate acestea, specialiștii avertizează că folosirea telefonului la toaletă este un obicei care ne pune în pericol sănătatea. În primul rând, chiar dacă ne-am încheiat necesitățile fiziologice, navigarea pe internet ne poate face să petrecem mai mult timp pe scaunul toaletei, iar acest lucru poate crește riscul de hemoroizi. Nu folosirea propriu-zisă a smartphone-ului este problema, ci statul pe toaletă pentru o perioadă lungă de timp. Toată lumea are hemoroizi, ne naștem cu ei. Ei sunt o aglomerare de vene situate în zona anusului. Problemele apar atunci când aceste vene se umflă, fiind alimentate cu mult sânge din cauza șederii zilnice prelungite pe scaunul de toaletă. Astfel apar simptome precum durerea, umflarea sau sângerarea, a explicat un chirurg pentru Healthline. De asemenea, atunci când este folosit la toaletă, telefonul poate fi contaminat ușor cu bacterii din fecale, mai ales dacă este utilizat într-o baie publică. Astfel, suprafața telefonului poate fi acoperită cu bacterii foarte periculoase, precum salmonela și E. coli, care pot produce tulburări digestive, diaree, febră și vărsături. În acest caz, spălatul pe mâini și curățarea ecranului telefonului cu produse speciale sunt obligatorii, relatează Antena 3.ro.